În numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Acum slobozește-L pe robul Tău, Stăpâne, după cuvântul Tău în pace, că văzură ochii mei mântuirea Ta, pe care ai gătit-o înaintea feței tuturor popoarelor. Ca să înțelegem această rugăciune de dezlegare, trebuie să știm de ce dreptul Simeon a rostit aceste magistre cuvinte care au în ele toată revelația supranaturală a întrupării și nașterii Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Cu 250 de ani înainte de Hristos, în timpul lui Ptolemeu Filadelfu, în insula Faros s-au strâns 70 de bătrâni să traducă Pentateuhul în limba greacă, pentru că erau mulți greci în diaspora. Testul masoretic era greu de scris, de înțeles, să pierduse, să uitase, ca așa ai noștri care pleacă prin depărtări la muncă și unii uită chiar să scrie românește sau și stălcesc câteodată limba română. Dar după 10-20 de ani te obișnuiești cu limba de origine unde ești și începi să înveți dialectele și obiceiurile limbii de acolo. Și atunci, ca să nu rămână textul Scripturii neclar, au ales acești oameni vechi și înțelepți, care știau textul perfect, la slovă precisă, l-au trecut prin traducerea celor 70 de înțelepți, printre care era și dreptul Simeon, și au făcut Biblia Septuaginta, cea de astăzi, care o avem noi, confirmată ca fiind reală și bună, abia în anul 1962, când un beduin, păscând caprele la Qumran, i-a picat o animăluță de aia într-o grotă. El arunca cu pietre ca să zbiere animalul, să scoată sunete, să-l poată identifica unde este. Și auzea că se sparge ceva cum mai sparge oale. Și când a coborât cu grijă în grota respectivă, a găsit picioare de lut, cu pergamente din miel, cu toată Scriptura Vechiului Testament scrisă ca coadă, pe capitole, pe profeți, pe tot. N-a știut ce sunt. A scos din ulcioarele alea cât s-a priceput, a luat brațul de piei de miel cu inscripțiile alea pe el, puțin îl interesa, și a plecat direct cu ele în târg, în Țara Sfântă, să le vândă. Un ochi bătrân de rabin, care a sesizat textul și a sărit în ochi pe piele, a întrebat: tu de unde ai acestea? Păi le-am găsit într-o peșteră, uite așa, uite așa. S-a alarmat imediat tot Ierusalimul, s-au început cele mai adânci cercetări, s-au recuperat aproape 90% din toate pergamentele respective, care fac baza celor mai importante piese și valori ale lumii, iar peșterile de la Qumran au devenit peșterile adevărului textului biblic, pentru că comparate cu Septuaginta băteau fix cap la cap toate scrierile, toate argumentele, toate interpretările biblice, ceea ce ne-a făcut să vedem că din vremea Mântuitorului 2000 de ani și până astăzi, textul biblic nu s-a schimbat absolut cu nimic. De ce spun lucrul acesta? Ca să înțelegeți motivația pentru care apare acest Simeon în decorul praznicului de astăzi. Lui, picându-i cartea lui Isaia, acolo a găsit scurt: o fecioară va lua în pânte și își va naște prunc, se va numi Emanuel, care stâlcuiește cum este Dumnezeu și va mântui pe poporul său. Parcă 7:14. A ras pergamentul și a scris: o femeie tăinuită de bărbatul ei. Îngerul noaptea a șters. Iar a scris a doua zi: o femeie tăinuită de bărbatul ei. A șters și a treia oară. Și atunci îngerul Mihail i-a apărut în față și a spus: de ce te îndoiești de cele ce citești? Nu vei închide ochii și nu vei muri până ce nu vei vedea mântuirea cu ochii. Acela a fost un blestem trimis de la Dumnezeu sub formă de binecuvântare, nu sub formă de blestem aspru, rău.
Acum v-aș pune într-o situație mult mai simplă și mai delicată. Mor generațiile tale, toate, neamuri, frați, veri, nepoți, surori, mergești, toți pe care îi cunoșteai. Și te trezești tu, unicul cel mai bătrân, într-o generație nouă despre care nu știi nimic. Vă dați seama că erau două întrebări deopotrivă. Ce-i cu omul ăsta de nu mai moare? Ce-i cu omul ăsta de stă de veche tot timpul la templu? Ce-i cu omul ăsta evlavios și temător de Dumnezeu? De ce nu îl strânge Dumnezeu? Sau dacă îl lasă în viață, de ce îl lasă? Ca într-o zi din însuflarea Duhului Sfânt, când s-au împlinit cele 40 de zile de curățire de la nașterea Preasfintei Fecioare la Estea de la Betleem, copilul trebuia adus închinat în biserică, dar nu oricare, cel întâi de parte bărbătească. Era o chestiune a vechiului legământ, din care cel întâi născut, din unul din ei trebuia să se ridice Mesia. Și evreii știau aceasta și o transmiteau din neam în neam. Ai grijă când vei avea copil să-i spui celui întâi născut că vine un răscumpărător. Și au trecut 5.000 de ani când ei au trăit cu această prorocie în ureche pe care nu au văzut-o niciodată. Și din întâmplare, spunem noi, dar din lucrarea Duhului Sfânt, spune Scriptura, Simeon era în ziua aceea la templu și când a intrat Fecioara cu pruncul, smeriți cu Iosif, putea să aducă un miel de jertfă, putea să aducă 2 pui de porumbel sau cei săraci 2 pui de turturele. Iosif, deși nu era un om sărac, pentru că el era meșteșugar, lucra dulgherie, totuși s-a smerit și a zis să nu apară, să sară în față. A venit cu 2 pui de turturel. Au venit la altar, au dat pruncul, l-au închinat. Și aici avem 2 laturi distinctive. Smerenia Fecioarei, pe care voi puncta și astăzi, de ce ea care a născut mai presus de fire, mai curată decât îngerii, mai cinstită decât heruvimii și decât serafimii, regina îngerilor, doamnă peste îngeri, poate aștepta cele 40 de zile de curățire, conform legii celei vechi, ca să nu calce într-un nimic canonul Sfintei Scripturi și legile date de Moise, iar noi, în Noul Testament, facem atâta gargară de credința aia a periodului. Vai, dar cum să mă nu merg eu la biserică? Dar ce se devină ca în period? Dar de ce să nu mă împărtășesc? Dar de ce să nu iau aghiazmă? Dar de ce să nu sărut icoanele? Dragă femeie, dacă te consideri mai sfântă decât Fecioara Maria, calcă acest canon, nu te oprește nimeni. Libera voință și arbitru omului nu îl stăpânește nimeni, el face ce vrea cu el. Dar nici cele sfinte nu se vor spurca, nici tu nu te vei sfinți. Este un abuz, un mic tupeu sufletesc, o obrăznicie spirituală, care nu face acordul între învățătura Sfintei Scripturi și figurația din noi. Iată, Fecioara Maria demonstrează cu toată smerenia, fiind curată și prea curată și neîntinată și nepătată, cum spunem noi la rugăciunea vecerniei, și așteaptă după cuvință cele 40 de zile ca și cum ar fi născut biologic, ca să arate că e în rând cu toate femeile și nu se crede mamă de Dumnezeu sau o persoană superioară. Că m-a și spus atunci la bunăvestire, iată roaba Domnului, fie mie după cuvântul tău. Așa că atunci, în situații din astea critice, când avem orgolii din astea așa mai moderniste, mai feministe, să ne aducem aminte de un simplu lucru. Bă, dacă mama lui Dumnezeu s-a smerit, cine sunt eu să mă mândresc și să o fac pe interesantă? Dacă ai stații la biserică, ascultă slujba afară, dacă ești avidă de slujbă, stai în pridvor acolo cu minte într-un colțișor, că nu te dă nimeni afară, dar nu fă abuz de cele sfinte, că nu-ți folosește, sufletește. E ca și cum ai pune apă într-o găleată fără fund. Același lucru. V-am amintit lucrul acesta pentru că e prima latură de unde din acest praznic minunat nouă ne rămâne pentru Noul Testament binecuvântarea de a aduce pruncul în biserică a 40-a zi, a face mamei rugăciunea de curățire
Și pruncul de a fi închinat, cum spune închinam voi în Sfântă Biserica ta, în Sfânt Altarul tău, în mijlocul bisericii te voi lăuda, îl închinăm la altar, la Sfintele Icoane. Dacă e partea bărbătească, îl băgăm și pe în Sfântul Altar, la jertfelnic, în ideea că sacerdotal poate avea lucrarea patriarhală, să fie preot, episcop, diacon, slujitor în biserică, ce-o fi, ipodiacon, citeți și așa mai departe, pentru că deja are Sfântul Botez. Iar în momentul în care facem lucrul acesta, copilul este sub harul lui Dumnezeu, pentru că în Vechiul Testament se aducea ca jertfă 2 pui de turturel sau porumbel sau miel, aici primește pruncul direct pe mielul lui Dumnezeu în gură ce ridică păcatul lumii, adică puterea Sfintei Euharistii. Și închei prin a spune doar atât. Să încercăm să nu fim mai credincioși în cele 7 zile oprite, ca în timpul anului când suntem la picnic, la mare, la distracție, la pădure, la unde avem noi treabă, și drept atunci când apare fenomenul acesta biologic al femeii creștine, atunci să devină ea brusc luptătoarea pentru credință. Că atunci suntem ridicoli și impostori în fața lui Dumnezeu. Al doilea lucru care mă interesează și ne oprim de acum asupra lui este prezența dreptului Simeon și binecuvântarea lui dată lui Iisus. Așa pare de la prima exegeză, că Simeon îl binecuvintează pe pruncul Iisus, dar de fapt nu îl binecuvintează. De fapt, Simeon se smerește în fața Domnului Iisus Hristos și abia așteaptă, spune, că o rază de lumină venea de la prunc până la Simeon. Era Duhul Sfânt. Și luându-l în brațe cu evlavie, vedeți că sunt diferite seturi de icoane, care de care mai frumos zugrăvite, cum Simeon mângâie sau iubește pruncul și îl ține când la față, când la piept, când în brațe, când se uită la el cu dragoste, pentru a arăta bunătatea cu care Simeon primește pe acest prunc, știind că de aici vine izbăvirea, fiind luminat de Duhul Sfânt, că i s-a încheiat canonul, care după tradiția biblică a antichităților iudaice, spune că ar fi trăit în final până la vreo 360 de ani. Destul, nu? Ce ați vrea dumneavoastră să trăiți atâta. Spun lucrul acesta ca să înțelegeți că Simeon, de fapt, când l-a prins pe prunc în brațe, a făcut ce face preotul la liturghie. Cred, Doamne, și mărturisesc că Tu ești cu adevărat Hristos, Fiul Dumnezeu cel viu, care a venit în lume să-i mântuiești pe cei păcătoși, dintre care cel dintâi sunt eu. Cred că e prea curat trupul Tău și prea scump sângele Tău. Cred că Tu ești Dumnezeu. Dar slobozește-mă, stăpâne. Acum slobozește pe robul Tău, stăpâne. Vedeți? Nu și-a titulatura de bătrân, de înțelept, de drept, de preot, de nimic. De rob. Slobozește pe robul Tău, stăpâne. Că văzură ochii mei pământești mântuirea Ta. Adică pe Dumnezeu făcut om să ridice păcatul neascultării adamice. Asta e chintesența fină a praznicului. Ca să nu intrăm în niște detalii prea sofisticate și greu de înțeles. Aici, în biserică, în momentul acesta, Simeon mai spune slavă poporului lui Dumnezeu, acesta al lui Israel. De ce? Că a putut da din speța și din sângele și din seminția lui acest mare dar lumii. Noi folosim în termeni lumești spunând așa, păi da, ce, dar Iisus a fost evreu. După mintea capetelor seci, da. După mintea Sfintei Scripturi și după revelație, nu. Iisus Hristos este cuvântul întrupat mai înainte de toți vecii, prin care toate s-au făcut, fără de care nimic nu s-a făcut, prin care toate s-au făcut. Ioan 1:2 și capitolul 2, ăsta 1:2 și 2. Dar, în schimb, Simeon este singur care îl recunoaște și spune, după cuvântul Tău în pace, cum mi-ai mai vorbit odată prin înger, cuvinte când erai doar în închipuire, acum te văd viu. Deci, Simeon ne confirmă deșertarea lui Dumnezeu în chip de rob, în pântece de fecioară. Maxim Mărturisitorul ne spune că sângiurile Tale, Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, au vopsit porfira dumnezeirii, dându-i chip văzut celui nevăzut, în ambigua. În schimb, Simeon îl vede față către față,
îl simte față către față și își cere dezlegarea împlinirii canonului. Doamne, am trăit să te văd, slobozește-mă că mi-ajunge. Deci iată ce lucrare adâncă și înaltă în această zi de praznic împărătesc, în care Fiul lui Dumnezeu se arată lumii. Și Simeon aici își permite cu înțelepciunea lui dumnezeiască de data aceasta, să nu uităm că Elisabeta când s-a îmbrățișat cu Maria s-a umplut de Duhul Sfânt și a prorocit, să nu uităm că Ioan Botezătorul fiind plin de Duhul Sfânt a prorocit, să nu uităm că Fecioara Maria fiind plină de Duhul Sfânt a prorocit, a spus faceți tot ce vă spun El ca să fie bine, adică ne-a dat Evanghelia pe scurt. Și iată de data aceasta și pe Simeon plin de Duhul Sfânt, care ne-a prorocit. Fiți atenți! Lumină spre descoperirea neamurilor. Deci acest Hristos nu-i numai a poporului lui Israel, e a tuturor popoarelor lumii care vor legea Harului, a luminii, a iertării, a milei și a creștinismului. Odată, punct. A doua, acest Iisus Hristos este pentru toate neamurile care vor să vină la lumina adevărului, că aceasta e adevărata viață veșnică, ca lumea, și nu vorbește de neamuri, lumea întreagă, să te cunoască pe tine singurul și adevăratul Dumnezeu și pe Iisus Hristos care L-ai trimis în lume. Eu vreau ca toți să se mântuiască și la cunoștința adevărului să vină. Eu vreau să nu pierd pe niciunul din câți mi-a dat Tatăl și pe toți să-i trag la mine. Eu vreau ca toți să se mântuiască și, mai spune Iisus Hristos, să fiți desăvârșiți, precum Tatăl vostru cel din cer desăvârșit este, sau sfânt este. De ce v-am amintit aceste citate? Nu ca să mă sparg în figuri că aș fi cunoscător al textelor, ci ca să înțelegeți că Hristos vine pentru unicitatea gândirii, vine pentru conlucrarea în același Duh, de aceea spune în Efeseni Pavel, legătura Duhului, în unitatea Duhului, în legătura păcii, de vă va dezbina pe voi cineva, feriți-vă și nu vă rupeți de biserică, spune în Efeseni. Și plus de aceasta, tot Pavel ne spune, Hristos este totul întru toate. Nu s-a împărțit biserica lui Hristos. Nu e a lui Chefa, nu e a lui Apollo, nu e a lui Petru, nu e a lui nimeni. Este a lui Hristos, al cărei și cap este. De aici, totdeauna încerc să atenționez o idee fundamentală, că nu noi păzim biserica, ci biserica ne păzește pe noi. Nu noi ocrotim biserica de răutățile diavolului sau ale antihristului, ci Duhul Sfânt apără biserica și pe noi, inclusiv, respectiv biserica cea vie, totalitatea creștinilor botezați în numele Sfintei Treimi. Suntem apărați sub protia Duhului Sfânt prin dragostea lui Dumnezeu Tatăl și prin deșertarea Fiului, că așa spune la liturghie, harul Domnului nostru Iisus Hristos peste voi toți, cu al său dar și a sa iubire de oameni. Dragostea lui Dumnezeu Tatăl și împărtășirea Sfântului Duh, să fie cu voi cu toți. De ce? Pentru că toți sunteți a lui Hristos prin credință și botez. Atât. De ce spun lucrul ăsta? Ca să se înțeleagă un lucru foarte simplu și elegant, că Simeon a spus așa. Acest Hristos, deci ca să vedeți cât de important e acest Hristos, este spre ridicarea și spre căderea multora din Israel. Ridicarea, că din Israel s-au ridicat apostolii, mironosițele, martirii, iudeo-creștinii și mucenicii primii din Antiohia, care erau prigoniți, uciși de Pavel prin Damasc, când umbla el disperat ca Saul fiind, și în continuare 300 de ani de viețuire creștină păgânească de la Deciu la Diocletian, sau de la Nero la Diocletian, plus căderea multora din Israel, pentru că ei au fost cei care atunci la înviere, manipulați de frica romană, de
frica Sinedriului, de incorectitudinea bătrânilor de la Sinedriu, din judecătoria înțelepților și cărturarilor și fariseilor, e bine să piară acest om. De ce să ne piară nouă neam? Dacă îl mai lăsăm, lumea merge după el. Era o pierdere economică, era o pierdere de imagine, era o pierdere de sabotare, dacă vreți, a legii lui Moise, pe care Hristos le-a spus, aveți o lege moartă. Voi puneți în umerii tuturor, de-aia nu mai lucrează, n-aduce randament. Nici voi nu intrați în împărăție, nici pe alții nu lăsați. Puneți poveri pe umerii altora pe care voi nu i-ați atins măcar cu degetul. Farisei fățarnici. De ce strecurați țânțarul și înghițiți cămila? De ce ați ucis pe prorocii voștri cu pietre și acum le zidiți mormintele și vorbiți în numele lor? Deci vedeți ce aspru era Iisus când era vorba de căderea multora din Israel? Procesul nedrept, frica de Iisus, teama, calomnia și toate care i le-au legat ca tinichele până la răstihnire. Acesta smintește poporul, acesta hulește, acesta învață altceva decât legea noastră. Noi suntem fiii lui Avram. Și ce ne răspunde Iisus? Ce mult ar fi vrut Avram să asculte aceste cuvinte? Voi nu sunteți fiii lui Avram. Dacă ați fi fiii lui Avram, n-ați căutat să mă ucideți. Deci iată ce frumos le spune Iisus ce aveau de gând să facă. Și l-au dus la geana muntelui să-l arunce în râpă. Dar el trecând printre ei s-a dus, pentru că nu era încă scris în Scriptură. Spre căderea multora din Israel, putem spune și până în zilele noastre, citind psaltirea lui David, care spune așa: zidi va Domnul Sionul, adică când vorbim de cetatea noului Ierusalim, odată ceresc și odată pământesc. Risipirile lui Israel va aduna. Ce înseamnă risipirile lui Israel va aduna? Cei 12 apostoli, care sunt toți de neam evreu, cei 12 apostoli pe care îi cinstim noi vara la Soborul Sfinților Apostoli și la Petru și Pavel, sunt martorii lui Hristos în cer și pe pământ, cum spune el în ziua înălțării, din Ierusalim și până la capătul pământului, iar în Evanghelia la Matei spune așa: când Fiul omului vine pe norii slavei cu putere multă și va sta pe scaun de judecată, va pune 12 tronuri pentru voi, cei 12 ucenici și apostoli ai mei, să judecați, nu orice, cele 12 seminții a lui Israel. Adică neamul ales, care a avut atâtea taine directe cu Dumnezeu și le-a tratat cu indiferență. De aceea, supărat pe Capernaum, Domnul Iisus spune: Capernaume, Capernaume, până în cer te-ai ridicat și până la iad te vei coborî. Și aici dă sentința dură să ne arate ce înseamnă neglijența legii și căderea din harul lui Dumnezeu. Dacă în Sodoma și Gomora s-ar fi făcut minunile care s-au făcut în tine, Capernaume, de mult s-ar fi pocăit cu sac și cenușă. Ce vrea să spună? Că deși avem legea lui Dumnezeu, nu ne pasă, deși cunoaștem legea lui Dumnezeu, nu ne interesează, deși suntem creștini puțin, ne preocupă problema, sau deși avem suflet puțin, ne preocupă mântuirea. Ce poate să dea omul în schimb pentru sufletul său dacă câștigă o lume întreagă și sufletul și-l pierde? Și aici Simeon semnalează acest lucru spre căderea multora și ridicarea multora din Israel. Și încheie spunând: această piatră, adică Hristos, credința cea sănătoasă, cine se va împedica de ea se va sfărâma. Răspunsul avem. După 1054 încoace avem cel puțin 20-30 de culte oficiale și vreo 300-400 de secte care toate sunt părute creștine. Furt de Biblie, furt de texte, furt de credință, furt de apostolie, furt de revelație naturală, supranaturală, nu comentăm, nu ne interesează. Noi ne ținem de una sfântă, săbornicească și apostolească Biserica lui Dumnezeu, întemeiată pe temelia celor 12 apostoli, pe simbolul de credință Atanasia, apostolic, Niceu, Constantinopolitan. Punct. Peste cine va cădea, această piatră îl va spulbera. Ce vrea să spună dreptul Simeon?
primele semne ale parusiei, când va veni Iisus Hristos pe norii cerului, toate neamurile vor fi la judecată, iar cei ce n-au cunoscut legea cea dreaptă și a Evangheliei vor tremura și vor plânge. Numai că spune că Domnul nu îi va privi pe dânsii, ci va căta cu dispreț, spunând, nu vă cunosc pe voi. Aceasta e spulberarea. Mergeți în focul cel veșnic, gătit diavolului și slugilor lui. Și vor veni unii și vor spune, că am vorbit de sfărâmare, Doamne, dar noi în numele Tău am făcut minuni, am scos draci, am vindecat bolnavi, am făcut semne. Da, ați făcut. Păi și cum e posibil atunci să nu ne cunoști pe noi? Păi aceasta s-a întâmplat ca să nu se batjocorească numele lui Dumnezeu între neamuri. Adică nu contează că eu sunt ortodox și spun Tatăl nostru și cineva să vindecă. Eu nu merg în rai că s-a vindecat ăla. Eu merg în rai dacă m-am vindecat eu. Deci cel vindecat care a ascultat Tatăl nostru din gura mea poate merge în rai, iar eu, cel care am rostit Tatăl nostru, mă pot duce în iad. De ce? Pentru că eu am spus-o că așa știam că se spune, dar nu credeam ce fac. Viața mea era paralelă cu ce cere ortodoxia. Sunt romano-catolic, greco-catolic, protestant, anglican, spun Tatăl nostru pentru un bolnav. Și bolnavul respectiv se vindecă. Și eu mă umflu în pene. Ai văzut, mă, că și în credința noastră se fac minuni? Da. Se fac minuni din lucrarea Duhului Sfânt și din credința celui care primește actul de credință. Dar tu când vei merge la judecată, vei da socoteală pentru toate strâmbătățile sau abaterile de la litera Scripturii despre care chiar Hristos ne-a spus. Cine schimbă o iotă sau o cirtă din lege poate fi vrednic de ghenă. Cerul și pământul pot trece, dar cuvintele mele nu vor trece până să împlinesc toate. Punct, și am încheiat subiectul. Spre final, când se iasă din biserică, Fecioara Maria se întâlnește cu un nou personaj. Prorocița Ana, femeia lui Elcana, fata lui Fanuel din neamul lui Așer. Bătrână și asta la templu ca la 80-90 de ani. Slujea cu dragoste templu. Primise har de la Dumnezeu. Căutați în Scriptură plângerea Anii, foarte frumoasă. Tot în Vechiul Testament. El era preot pe atunci. În momentul respectiv, Ana îi spune și ea o prorocie Maicii Domnului. Prin sufletul tău sabie va trece, vestind patimile de fapt. Spune că Fecioara se mira, asculta cu grijă, punea cuvintele în inima ei, cugetând în sine și gândind adânc la ele. Și spune mai departe, în finalul Evangheliei, că pruncul era cel așteptat de toți care așteptau mântuirea în Israel. Ei nu știau ce prunc s-a închinat în biserică, dar se simțea o mângâiere peste Israel. Apoi spune că ei au plecat în Galileea, la Nazaret, s-au dus departe de ochii fiului lui Irod, că de acum domnea Fiusul, care avea să taie capul și lui Ioan Botezătorul, și copilul creștea la casa teslarului din Nazaret și se întărea cu Duhul, că sugea lapte cu Duh Sfânt de la mamă sa, care era plină de Duh Sfânt. Duhul Sfânt va veni peste tine, puterea celui preanalt te va umbri, pruncul se naște din tine, Fiul Dumnezeu se va chema, deci Maica Domnului, ocrotitoare și alăptătoare, sau galactofilusă, cum o vedeți în icoane cu un sân afară sugând pruncul, umplându-se de înțelepciune, care e har Dumnezeu și harisma Duhului Sfânt, și de harul lui Dumnezeu care era asupra lui. Că dacă era cuvântul deșertat, cum putea dragostea Tatălui să lipsească din lucrarea Duhului și a Fiului? Perihoreza. V-am explicat acest praznic sub următoarea idee, ca să înțelegeți că el n-a fost valabil doar acum 2000 de ani. La fel de valabil este și astăzi, ori de câte ori intrăm în biserică, stând la Sfânta Liturghie și apropiindu-ne de potirul unei deșertat Hristos în chipul pâinii și al vinului, prefăcut euharistic din lucrarea Duhului Sfânt, de fapt și noi suntem, asemenea pruncului Iisus, sub mâna preotului care ne binecuvintează
ne sfințește, ne curățește, ne dezleagă, ne împărtășește, ne curăță și ne umple de lumina Duhului Sfânt prin puterea sfințitoare și desăvârșitoare a Euharistiei. Când s-au terminat toți de împărtășit, ce cântă biserica? Am văzut lumina cea adevărată, am primit Duhul cel Ceresc, am aflat credința cea adevărată, nedespărțitei Sfintei Treimi, închinându-ne că aceasta ne-a mântuit pe noi. Amin.